Bună seara! A doua oară am coborât la magazin pentru lucruri de strictă necesitate. Așa, să știți că se găsesc de toate, nu intrați în panică în niciun caz. Respectați tot ceea ce vi se spune, ordinile hotărârii de urgență, ordonanța 2, ordonanța 3. Nu intrați în panică și încercați să stați cât mai mult acasă. Cum o să dici, stati acasă, stati acasă, per tutti. E prinde provizie la magazin. Avem de toate, raftul este plin, da? Da? Aici e raftul care ne place nouă. Da? Există de toate. Salutare, andiamo, vă pup.